să-i spui lui Dumnezeu, Doamne, vreau să rezist până la capăt, Doamne, și vreau ca să rezist, Doamne, am nevoie de vocea Ta. Nu pot rezista dacă nu-mi vorbești, Doamne Dumnezeule. Când vorbești prin proroși, prin vise, prin vedenii, prin pastori, prin predicatori, prin oameni bolnavi, prin oameni de orice fel, când vorbești prin natură, când vorbești mie personal, Doamne, vreau doar să-mi vorbești și să nu mă părăsească niciodată vocea și glasul Tău. Să-i spui lui Dumnezeu, Doamne, vreau să nu mă părăsească frica cea sfântă, vreau să mă tem de Tine. Și acolo în casa mea vreau să fiu un bărbat sfânt, un bărbat blând, o femeie blândă, un bărbat plin de dragostea lui Dumnezeu și o femeie care manifestă iubirea Domnului Iisus Hristos. Să-i spui Dumnezeu, Doamne, în momentele acelea când vor veni spitele, ofertele și nu va ști nimeni ce pot să fac și ce pot câștiga, ajută-mă, Doamne, ca frica de Tine să o manifeste în acele momente și să mă păzească de păcat. Să-i spui Dumnezeu, Doamne, vreau să Te recunosc pe Tine în toate căile mele. Să-i spui Dumnezeu, Doamne, nu mai vreau să spun eu, Doamne, am făcut, am mers, am sunat, am rezolvat. Nu, să spui Dumnezeu, să spui respir pentru că Dumnezeu e bun. Respir pentru că Dumnezeu e milostiv. Sunt mântuit pentru că Dumnezeu este îndurător. Să-i dai toată slava Domnului și să-L înalți pe Domnul. Și aș vrea aici să șeri iertare înaintea Dumnezeu pentru fiecare moment în care te-ai răzbunat. În care ai manifestat răzbunare față de copilul tău, poate soție, poate cineva din familia ta, poate prieten, prietenă, și ai manifestat răzbunare în duhul și în inima ta și asta știu doar tu și Dumnezeu acolo. Să te rogi Domnul Iisus Hristos și să-i spui, Doamne, te rog să lași iertare peste ființa mea și ajută-mă să iert, să iubesc, Doamne, și să acopăr și să merg mai departe în numele lui Iisus. Și în ultimul rând să-i spui Dumnezeu, Doamne, îmi doresc din toată inima să Te slujesc, nu doar când Te înțeleg, să Te slujesc nu doar când trec prin necazuri, ci, Doamne, să Te slujesc și când trec prin belșug, că unii nu s-au pierdut în necazuri, s-au pierdut în belșug de binecuvântare. Alții nu s-au pierdut în belșug de binecuvântare, s-au pierdut în necazuri. Să-i spui Dumnezeu, Doamne, vreau să nu mă pierd niciodată. Necazuri, suferință, dureri, binecuvântări, Doamne, bogății, vreau să rămân credincios înaintea Ta. Guvernator, o soluție pentru alții, o binecuvântare pentru alții. Vreau să Te slujesc și atunci când nu Te înțeleg. Să ne rugăm, Doamne, slăvit să fie numele Tău cel sfânt, Doamne.